serviciu de videoconferință și am să rog pe Radu să facem un test. Este un sistem care funcționează pe baza unui client pe Android. Acum am făcut legătura la sediul nostru și vorbim. Durează puțin până se stabilizează fluxul. Nu știu dacă o să avem audio aici. O să avem? O să aduc eu microfonul mai aproape. Da, o să aduc eu microfonul mai aproape. Bună, Ana, ne auzi? Cum stăm cu rezultatele financiare la primul semestru? Nu, e mai bine că n-ai auzit. Ana este colega noastră de la Departamentul Financiar Contabil. Ana, spune-mi, avem facturi neîncasate? Ok, deci nu avem, e ok. Am creat un pachet de servicii și aplicații business care cuprinde videoconferință, telefonie. Putem face un test pe un client de telefonie. Folosim un client de telefonie SIP. Aici avem o problemă cu firewall-ul. Deci este un client standardul clasic de Voice over IP. Se poate conecta clientul pe centrala telefonică a companiei și în felul acela ai acces la agenda companiei, poți suna de pe interior, poți suna din alte locații, utilizând PBX-ul companiei, centrala telefonică a companiei, toate la cost zero, pentru că este de fapt apel Voice over IP.